Scrie pe bune acolo. Ele bat. Hai să-mi dau străi. Mă bat. A, se bagă-te tu dacă nu mă bag eu. Să-i dă-te Bat! Mă întorc Băi, acasă. întorc acasă. Zic, bau cap. Pe unde e? Mai. Se bag. Asta fac. Te cere. Și un prost. Da, da? Stai așa. Eu mai aproape. Nu stai. Ce faci? Vezi cum mai ai cu la ele. Stai că te spui și apostroful ăsta handicapate așa în pui. Da, în locul semnul de întrebare pui ăla mai mare. Așa mai e întreba. Hai că și aia. Nu e mai diferență. Supărat. Două, frate. Bă, dar toate să duc acasă. Stai așa. Și eu. Eu? Și eu fac la Acaja. Țăran fie. Ești acasă. Portocală. și banană. Mai ales la... De ce? Păi, păiața. Glăguțe. Dănuț. Sunt dănuț? Și în seara asta spui o femeie. Se bage. Țupălat de țepu. Alăturea. Băratul. Nu mă înțelegi că mai ai două mesaje. Nila. Bă, mă gândează că ce faci? Dă-mă la zi. Mă că se vede, dar nu pula la că e HD. Ia, îmi pare. Nu vrei să fii tu a mea. S-o belești. Ce speri, mă? Sper, mă. Sper. Să le... Jenu. Deran. Că te zici pe asta. Catastrofă. Buie. Jebau. Haide, pă. Culmea, și eu am popat mai acum câteva minute și tu ești drăguț. Asta intră în joc. Ești magă. Da, bă. Mai. Blă. Gudidi. Se stresează asta pe Facebook. Gudă. Puf. Cu W, mă. Pe botic. Pup. Pe botic. Vreau să zic Curtea ta. Vreau să zic pup mamii tău. Pe botic. Go. Elița. Gubă cu W, Elița. Bă, uita să bagi un 0. A. Cred că. Gorița. Ta. Tua, nu, tu. Patribuța ta. A. Ji. Mai pap Și nu. Nu. Ultimul. Ji. Gorița. Nu te lași, poftă bună. Excită. Pachita. Mul. Totdeauna mai excită. W, uita așa, uita și W. Aoleu, unde e? Mulțumesc. Stai așa. Și stai mă, frutule. Și cum pa? Hai să îndrăgostim, mă. Și cum pa? Ia. Iată. Ai vrea? Ai vrea, mă. De unde ești? Te întâlnim. De unde ești? Când ai venit?
Miau. Scrie și miau. Poate pune și semne. Zici tu miau. Așa. Am greșit. Cu J. Hai dat. Băi, 2 puncte. Mua. Căca și nimioară în pula. Mersi că mi-ai răspuns. Te apă, fraiere. Mesajul, am un mesaj. Ai fost pe la Vâlcea zilele astea? Ia uite, mă! Păi mai văzut. Bă, bagă! Bă, Da, da. Da. Și nu. Nu, trebuie să-l spățim pe te-am handicapat. Stai așa. Tărinuț, nu.